Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog. Suntem aici cu Damian. Bună ziua! Stai cu Iar aici l-avem pe carburator. după un sat. Lasă-mă, lasă-l, bă, că e porcul meu, mă. De afară, hai de afară. Get up. Carburator. Stai să-i pui numele șarbu. E bun și așa, carburator. Ia bă, dar cu e crafting-ul ăsta de aici. Lasă-l acolo, că e al fermei. Lasă-mă și tu mie, ce să fac aici sus, că am loc mult. Da, hai că vin să văd, amă. Hai sus. Ce să fac aici? Aici? Pe acoperiș? Nu pe acoperiș, aici. Dormitoare. Da, dormitoare, unde ești tu cam? Să fac Nu dormitoare. știu, îți faci un pat? Aici? M-am gândit aici să fac enchanting table-ul. Partea asta. Și cred că am un crafting, vreau să-l pun sus. Carburator. Lasă-l pe carburator în pace, băi. Bă, gata. Lasă-l în pace. Te bași pe tine și pe el. Carburator. Hai la tăia de copac. Să lași pe carburator în pace până ce vine. Bă, dar unde facem depozitul? Ce depozit? Nu trebuie un depozit cu ce sumie. Unde nu se face? Pe casă. Nu știu. E cum a rămas astea. Mă duc până asta să văd, au ăștia cărți. Că trebuie să au, să aibă. Au. Bă, dar de ce nu face la depozit când putem folosi amândoi? Eu nu știu cum să ne fac. Bă, depozitul care îl fac eu. Ha? Ha. Dar din ce lemn să facem depozit? Nu știu. Facem din lemn eu Nu știu. sau copaci. Dai, dai. Taie, paie. Înțeleg de ce nu se mai joacă casă. Dar pe mine mă trebuie. Like, subscribe. Luăm asta dacă tot avem aici. Luăm și paper-urile. De ce pisica? Mățu, vină încă. Dacă fuge. Hai lește. Am. Fuge, mățu. Bă, fuge, mățu. Bă, fuge mățu. Fuge, mățu, de mine. Hai, mățițu. Săracul mă să spare de tine când te vede. Oh, cât deja e mare. Ce dracu, eu crescut? Furăm asta. Vezi, nu mai faci ăsta de o oră și 40 de minute. Ba, îl fac și de 3 ore dacă vrei. Nu mă, nu faci un pic. Eu îmi strâng de astea, fac depozitul. Depozitul ar trebui să mă duc cu lemn de jungle. Nu? Nu știu. Da, îmi plec în expediție după lemn de jungle. Iar am de mers mult. Porcul. Bă, Am plecat fără topor la mine. bravo. Fug rapid să joace carburator. Cu capul col. Carburatorul e în lumea celor care nu cuvântă. Bă, Nu, deja. de-ai mort, ce te bat? N-ai cum. Ai plecat.
Atâta știi să minți. Eu am mai venit pe aici. Duc în minți. Ia, când vezi că nu... Când ești la mine la ușă și vrei să vii la mine, să apeși pe clopoțel. Pune și mie un clopot. Sunt aproape aici de sat. Aha. Aici am găsit iron. O să Că nu-s la mine asta, mă. știu. Mă duc după lemn de jungle să fac depozitul care să folosim amândoi. Deci, așa trebuie să faceți și voi. Cum dau eu în acest clopot, să dați și voi un like și subscribe. Și subscribe și la canalul meu. L-aveți în descriere. Jungle! Bai, între jungle. Bă, dangla. Ok. Bă, o crezi un copac fix lângă mine. La locul tău. Ghinionul tău. Lavă. Lover! Jungle. Jungle bangă. Bă, va trebui să omor niște oi. Sunt prea multe. Omoară. Mai mulțea și mai omoară. S-a stricat toporul. Hai înapoi după tupor. Da. Hai că pot să-mi fac unul. Am făcut două toporuri. Bam. Wow, deci am de toate aici. Bă, da, mă ajut și tu să fac depozitul. Pentru ce? Că nu mă trebuie să stai în depozitul ăla, deci. Păi nu, bă, dar să folosim amândoi. Păi enchanter, bă, de acolo. Păi eu deja am. Bine, oare am oțel la mine? Na, am lese. Am lese, măcar. Câte ai? 63, că am legat pe câine. Da? Dacă mai găsesc și unul, mi-a dus și mie unul. Da. S-a dus. Că-l pun acolo lângă carburator. Oare dacă mă teleportez cu câinile legat, oare îl aduce după mine? Nu știu. Hai când da, te pe la tine, da de mea. Cred că sunt 38. Tu, bă, nu chiar. Nu mă duc cu mine. Asta că mă duc eu să caut. Să mergem amândoi. Hai, dar cum e mai întoarcem? Ia stai să notez eu coordonatele. Nu trebuie să notează-le. Stai să le notez acum. Deci ce coordonate avem? Zi-mi-le. 5. Stai. Stai că zic acum. 5. Stai că zic acum. 5, 6, 7. Da. 70. 70. 1177. 177. Bun. Hai că vin. Și Au. stai, hai bă după mine să văd unde e baia mea. De ce mă... Dar nu știi pe unde ai mers. Oh, mă știu. Bă, da. Dar vezi că n-am mers prin apă. Holy moly. Unde ești? Ia, vezi astea. Din asta pot să fac eu grey concrete. Ia. Dar nu știi. Că-s la muntele ăsta. Și tu mergi la minat și eu vin. Nu, eu mă duc să cot un câine. A, păi cot eu câine. Uite la minat, uite. Tot ai tu lemne de jungle, că eu cot câini. Ok? Nu. Hai, ne mobilizăm așa. Deci am trecut muntele ăsta și m-am dus în culo.
Iar n-am luat asta și de-am pus acasă. Stai. Dar știi de ce am venit eu? Pot să mi-l fac câinele meu ca am grindai. A, Ce am zis? Pentru ce ai venit? să încot un câine. Vreau să scoți. Dar trebuie să fac și tu. Da, înțeleg. Și trebuie să-l băgăm prin apă, nu? Stai că știu unde am găsit câinele ăla. Că mă duc după el. Ia-l aici. Cuțu, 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 cuțu. Eu mi-am găsit câinele. Bine. Fain? Mhm. Pot să trag și copaci. Câinele. Îmi dai name tag-ul ăla, te rog. Dar nu mai am. Nu pot să pun numele Puffy. L-am pus pe carburator. Sare să muște, bă. Am văzut oaia. Bă, gata. Carburator, trebuia să-i pun numele la ăsta, mă. Da. Au ce face. Hai! Bă, eu când mă pușc în toporii ăsta. Vine cu. Uite, spune. Am venit până la plajă și n-am găsit un câine. Sper să găsesc. Noroc. Hai, odată. Nu mai comenta. E pus în topouri. Bine. Și de ăștia deja nu. Dacă nu găsesc, mă uit clipul ăsta, o să caut în următorul. No, gata, să o cam. Nu, mă, eu mă duc acasă. Du-te. Ce avem? Uite-te pe ăsta. 567, cât atunci, da, mă duc la 567. Stai să mă tipul ăsta în lavă. Is it my turn now? I have shut up. You're useless. Scar, it's your turn. I have a special card that's worth $1 million. That's it. You're only slightly less useless than that poor kid. Speaking of which, is it my turn now? I want to. I told you to shut up. Now it's Dave's turn. More manners in my game, Helena. I'm gonna beat this spoiled brat. Among millions of people, I hold a world record for points in Brixton. That's impressive, Dave. Actually, that's worthless in Brookhaven. What? Sorry, but she's right. That means I win. No, now it's my turn. I only have one item. One item? Stop wasting our time. You're useless. I have a diamond ring. What? That exists? It was an item distributed during a Valentine's Day event. And it's very rare to find players who have it. It's not up to you to decide who wins. Shut up. The value of Sheldon will increase by 1,000 for every life. Câine, trebuie să ne facem acasă. Ia, am găsit satul, suntem acasă, câine. Nu vrea cu câinele, da mea. Ia, le pe baba noastră. Nu sunt acasă. Ia acasă. Mă duc în altă parte să caut. Ce? Câine, ce? Da din orașul joasele pe care le am. Da, doamne, sunt lângă. Am găsit satul. Mă bun să mă bag cu niște caracatițe. Da, mi-am pierdut de set. Bă, bravo. Ora dacă îl bag prin apă, vine după mine. Nu știu. Trebuie să trecem acolo. Au. Nu știu dacă vine după mine. Hai câine, că trebuie să-l notăm. Vine după mine. Hai, hai. Vine după mine. Nu, atât. Hai. Hai. Să acasă, să acasă.
Mă duc în altă parte. Suntem în satul corect. Incorrect. Da, doamne, să-ți găsești și tu un câine. Oh, dacă nu l-ai pe carburator. Adică dacă nu l-ai avea pe carburator. Un câine ăsta, nu știu. Bă, Nu mergi, mă. te distrug cu casa. Oh, puteai. Și la ăsta trebuie să fac ușă, că nu trebuie să nu pun. Eu pe internet am văzut ceva căsuță pentru câine. Da, am văzut și eu. E faină. Nu se poate. S-o enervat că a văzut animalul. Încă nu-i dresat. Ia, adică am găsit un porc mic. Ai găsit câine? Nu, Nici acum. nu. Ah, din sofle. Vezi că nu le mai am avut. Când mi-am adus un câine. Unde-s osă? Bă, mi-ai furat osele, Casi. Casi, mi-ai furat osele. Da. Nu ți-am furat nimic, mă. I-am arătat la Gabi că n-am avut nimic. Nu am avut nimica. Doar nu scolul. Fă să fie zi, Damian. De noapte. Da, e noapte. Osele alea. Da, nu știu. Ia-le. Da! Da! Am câine. Ți-ai găsit? Nu. Eu mi-am pus la mine de geamul. Ea n-are cum, bă, să nu găsesc. Aici. Să spun culoarea verde. Da. Și ce pun aici. În casă. În camera mea. Aici, bă. Unde sta, mă? E pe balcon? Unde e câinele ăsta, mă? Mi-a pierdut câinele. Nici bine nu l-am. Unde e câinele? Aia. Gata. Aici, bă. Bine, e bine afară. Cu mine nu. Nu, hai să te închid în cameră. Hai, bă! Hai, Dar cine închis tu, mă, în cameră? Vrei să schimbați? Poate vrei să schimbați, mă? Ce faci? Fac depozitul. Da. El nu știe să lași cu depozitul. Dar pe mine nu pun nimic, am depozitul ăla. Ba, da. Ce? Aia vom folosi amândoi. Închid câinele în casă. Mă, te rog, că eu nu știu să fac enchanting table. Mă ajuți? Ce să faci? Să fac enchanting table, eu nu știu. Tu vezi că eu știu? Da.
Ia ce aici. Ia, voi pune scară. E albă. Cine mă ajută în construcții. Ai găsit câine? Nici acum. Nu-i ceau. Trebuie să mergi și după lemn de junile. Săracul carburator nu era nimeni de mâncare. Eu am unde să-mi pun chesturile. Unde? E aici. Aici. Eu îmi fac depozit. Sau genul, o mai avea nevoie de el, rămâne gratis pentru hai. Tare. Bă, dar nu mai avem deloc. Cu puțină. Ultima dată când mai caut. Dacă nu găsesc nici aici, Nu, pentru ce? Dacă nu folosești depozitul, nu mai am pentru ce să-l fac. Că n-am lemn. Da. Păreri. Îl fac din lemn de oak. Fac cu echipa Becali la Steaua Bombărău. Ce echipă? L-a adus pe Drăgușin? Nu. Da. Bombărău. Tu ce mă reți? Drăgușinii. Tu stai cu Drăgușin, am mutat Drăgușin în sus, Drăgușin în jos, Drăgușin la mijloc, Drăgușin în stânga, Drăgușin în dreapta. trebuie să-mi iau niște grey wool. Dacă tot. Mă ajută câinele meu în construcție. Cu ce te ajută? Să-ți țină de ură. Era spart de lemn, te rog. Nu s acasă. A unde ești? Am plecat. Să colindăm. Mai ai video până? Mhm. Nu, mă, dar nu mai găsesc un câine. Unde câinele? Who is the number 9? Who is handsome? Who won the La Liga? Who has a golden helicopter? Whose girlfriend is this? Who is the GOAT? Messi, like and subscribe. Drăgușin este rău. Ronaldo. Te bat, bă. Te bat cu tot cu Drăgușin. Adică îl pune pe primul loc pe Drăgușin în loc de Ronaldo. Da. Că Ronaldo e portughez, Drăgușin e român. Ce poți să-ți mai dorești? Decât să vii să vorbesc cu părinții? Mama a murit, tatăl la Iași. Fazania și ce? Ăla e dinamoist. Tata e de la Bine. Adică, serios și ultimul la fel. În familie se trage la ei. Nu, mă, dar nu. Nu, m-a sunat pe 30, ce faci? L-am sunat eu de fapt și zis, ce faci, tata? Cum să sun? Sunt lemnat. Urma să vă sun. Și câinele rămâne acasă. Pe 7 de euro. Eu mă rog să nu le trăgădez, n-am să fii fericit. Și îți mulțumesc pe 7 de Sau euro. bine cu mine, că tu nu român. Nu, Eu. e mai lasă, bă, dar ce bun an ați avut. Bă, nu se poate. Mă mai tachinează așa. Da, păi înțeleg. De cine ai făcut mai apropiat de mamă sau de tată? Păi să zic, mama mă trăgea când să mă duc la școală. Dar tu ai avut câine, mă. Uite, Când? da,
Când am fost la minaj, ai găsit atunci aia, în stâncile alea. Da, dar nu mai știu un... Da, dar am dat cu sabia în el. Din greșeală. Și l-am omorât. Câinele rămâne acasă. Nu cred că să-mi bag cu nici câini. Deci, efectiv, n-am găsit. Și eu mă duc să caut lemnul. Ești pe acolo unde e lemn albul? Da, Îmi aduci, te rog. am plecat de acolo. Am mai zis că ești acolo. Ia, încolo poți să mergi, dai. Acolo. Unde? Acolo că te munce. Nu, Da, unde? unde ești? Aici, pe deal. Dar ce e încolo. Încolo? Sau încolo. Hai la mine la casă. Am înțeles. Am plecat. Gata. Te rog să ai grijă de câine. Și să nu-l omori. Și nici eu nu l-am omorit pe carburator. Da. Noi n-am niște morcovi. În satul ăla. Nu se morcovi acolo, că și-am căutat. Mă duc să caut. Cum trebuie. Da, că am dat de lemn. I-am găsit frachile lui carburator. Cum ar fi să găsesc un câine în sat? Ar fi cele mai mici șanse. Da. Eu îți dau dai albastru dacă vrei să îți dai la. Au. La acest moment la creșă, respectiv la creșă. Fin. Stai, ce dă? Bă, bă, vină încă, mă. Ce trei îmi dai? Ce vrei să mănânci și câteva saturi de lemn alb acasă. Bă, dar nu mai găsesc, mă. Unde e celălalt fotolișcă? De la Moldova. Afară ți-ai lăsat câinele. Da, de ce? Întrebam. Are ceva? Nu. Nu, n-are nimic. Dar întrebam. Ca să ai un încărcător. Ha? Un încărcător. Vezi la altfel. Care încarcă bine. Ăsta încarcă cel mai bine. Ale Florin. Și l-au schimbat? Dar unde să știu? Ia, nu încarcă. Mai altul. Că bun, că nu sunt încărcătorul să ce încarcă ultra rapid. Merge pe astea? Trebuie să-l aduc acum.
Deci iată, man. Ia, ce zici? Cum arată? Acolo am din ăla ce poți să... Din asta. Aici am anvil. Aici crafting. Cum îți facem bilul? 3 blocuri de iron și 3 iron. Și cartea asta. Și cartea asta. De 5 zile de 5 ori pe zi, adică băutură, mâncare, desert. Să mă ierte mama, nu știu, face mare, dar nu, mai pot, nu. Deci mai tot mă sfino și încă puș, mă înțelegi? Da? Da. Ce știi să ne așa bravo acasă? Îți iubești țara, mă. Te cheamă? Mara? Maia? Băieții de la pază, mulțumim pentru ajutor. Puteți să o luați în brațe și să ne dați aici pe scenă? Maia. Forța Zoo! Ha, mă. Forța Zoo! Ați fost la forțează? Nu, Cu Paul. știu. Fă Bug Mafia, Teo Zeciu. O fo! Da, O fo cu Smiley. da. Dar puțin lemn am dau. This is part 3 of me trying to retire my Da, și te mai jos până acasă. Și că o spun, și că o tiu. Ce nu încărcăm. Bă, trebuie să-mi pun aerenul la prăjit, să fac niște gălieți. Am eu. Eu vreau să fac enchantment. Începe școala, mă apucă boala. Damian, știi cine mi-a picat de rigă? Aia lui Diana. Bună ziua, cei care sunteți navetiți, vă rog să scrieți pe grupul următoarea formă numele și numele localitate de unde navetați și de numele tantei de unde luați microbuzul. Mulțumesc, pa! La Începe școala. la apucă boala. Boala, mă mâncă. Bun, cam atât cu acest videoclip. După ce opresc Am fost videoclipul, Damian și Gabi, astăzi nu mai am prostit. ca proștii. Și Suntem. eu mă duc să caut lavă, să fac enchantment book. Ne vedem în următorul videoclip. Și pa, și pa.